Legenda spune că a existat o astfel de vreme, când niște zmei fioroși au furat astrele cerului, lăsând pământul în beznă și disperare. Oamenii trăiau în tăcere și spaimă, iar împăratul, neputincios în fața acestei calamități, a promis o răsplată regească, jumătate din împărăție și mâna frumoasei sale fiice pentru cel care va aduce înapoi lumina. Mulți au încercat, dar niciunul nu s-a mai întors. Dar din mulțime s-a ridicat un tânăr cu inima curată și un curaj de neclintit. Numele lui era Greuceanu. A pornit la drum nu singur, ci alături de fratele său de cruce și de un cal năzdrăvan, un tovarăș magic care putea vorbi și simți pericolele înainte ca ele să apară. Împreună au înfruntat cele mai mari primejdii. Au traversat păduri întunecate, unde umbrele prindeau viață, au luptat cu fiare sălbatice și au trecut prin ape clocotitoare. Fiecare pas era o nouă încercare, dar Greuceanu, cu mintea sa ageră și brațul puternic, nu s-a dat bătut. Știa că soarta lumii stă pe umerii săi. După o călătorie lungă și anevoioasă, ghidat de calul său fermecat, a găsit în sfârșit ascunzătoarea zmeilor. O peșteră adâncă, ascunsă în inima munților. Acolo a dat piept cu monștrii care furaseră lumina. Bătălia a fost crâncenă. Timp de 3 zile și 3 nopți, sabia lui Greuceanu a scânteiat în întuneric, luptând contra focului ce țâșnea din gurile zmeilor, în timp ce calul său lovea cu copitele puternice, făcând pământul să se cutremure. În cele din urmă, cu o ultimă lovitură eroică, Greuceanu i-a învins pe zmei. Fără să mai piardă o clipă, a eliberat soarele și luna, așezându-le cu grijă la locul lor, pe bolta cerească. Într-o clipă, lumina a inundat din nou pământul, alungând întunericul și frica. Oamenii au ieșit din case, strigând de bucurie și mulțumindu-i cerului pentru întoarcerea eroului lor. Împăratul, copleșit de recunoștință și uimit de vitejia lui Greuceanu, și-a respectat promisiunea. I-a oferit nu doar jumătate din împărăție, ci și mâna prea iubitei sale fiice. Nunta lor a fost o sărbătoare cum nu s-a mai văzut. Clopotele au bătut în tot regatul, iar oamenii au așternut un covor de petale de trandafiri în calea tinerilor miri. Greuceanu și aleasa inimii sale au condus împărăția cu dreptate și iubire, trăind fericiți și luminoși până la adânci bătrâneți. Și astfel, povestea lui Greuceanu ne amintește că, indiferent cât de adânc este întunericul, curajul și bunătatea vor găsi mereu o cale să aducă înapoi lumina.